Toată suflarea secției de hockey a clubului Corona așteaptă cu nerăbdare începerea noului sezon în Liga MOL. Meciul de debut al brașovenilor se va disputa mâine 3 septembrie la Miercurea Ciuc împotriva echipei locale. Partida va începe la ora 19 și va fi transmisă de DigiSport. Pentru moralul echipei și pentru modul în care, eu știu, eventual pentru superstițioși și pentru a demonstra cât de bine ne-am pregătit în vara asta, eu cred că ar fi foarte bine să câștigăm. Bineînțeles că ne dorim acest lucru și mergem numai la victorie. De fapt, tot sezonul ăsta noi vom juca doar să câștigăm. Avem 4 linii bune în atac, chiar avem 4 linii bune de data asta, nu mai e problemă ca în alți ani să jucăm cu 2 linii jumate sau cu improvizații. Așteptările mele sunt mari sezonul ăsta, chiar și de la Liga MOL. It's of course it's the first game. It's a derby against Miercurea Ciuc. It's a away game. We only have 3 exhibition games, so it's a little bit hard to know where we're standing. But we have I think we have 4 competitive lines. Like we have all 4 lines can score goals, and we are good skaters. A very good skating team. We have to see that we play good defensively, of course, but I have a good belief in this team. We know that we had the last year and probably the year before a little bit problem in Miercurea Ciuc to get the ex-Miercurea Ciuc player to really stand up there. I hope that this is over now, that we learn we don't have to be afraid of them, that we go out and do our job and we run them over, and we're going for 3 points. That's the only thing we're going to do tomorrow. Well, every time we play them, it's a big game in Romania, obviously, and like you said, we want to send a message that we're here this year and we're going to win. We're gonna beat them in the cup, in the championship, and in the MOL league. So it's your year. That's the message that we want to send, and that's our goal. Bineînțeles, toată lumea abia așteaptă să începem campionatul, meciurile. Pregătirea a fost lungă și fără meciuri e cam plictisitor. Sper sezonul ăsta să fim mai buni și asta, și pentru asta și n-am antrenat atâta. Toată lumea e hotărâtă, toată lumea am decis să jucăm, ne urcăm la următorul nivel de joc. Ca de obicei, orice meci cu Miercurea Ciuc este un meci foarte privit din toată lumea foarte serios, toată lumea are așteptări și de la ei și de la noi. Să fie eu cred că să fie meciul foarte interesant, chiar dacă este primul meci din sezon. Nu să fie aceeași calitate de hockey, dar cel puțin ca și dorință, eu cred că să fie la nivel destul de mare. Antrenorul Coronei, Greg Lindqvist, crede că noul sezon al Ligii MOL se anunță a fi unul foarte puternic, cu partide strânse. Every team is stronger this year. We know that Nova Samke will be very good. We know that Dub Dockler have on the paper a really good team. They invest a lot of money with import assistant coach, with import off-ice coaches, and like they have spent a lot of money to win the championship. We know that Ferencváros is much better. They have Krino from Iskoli in the net. We know Újpest have get some new players. So every team have gonna be better. So it's gonna be a very tough league. There will be no games, I think, like last year, that like you will win it even if you have a shitty day. But like it's gonna be a tough season. But like I said, that's why my goal is with 4 lines, always to be able to have the fitness, to have the speed, that we don't have to use the 2 lines half the games all the time, so that we can have a flow in the game. And with this skating team, what we show against Sapa, in the speed we had, I'm very comfortable with the team right now. O noutate în organizarea de joc a Coronei pentru acest sezon va fi modalitatea de desemnare a capitanilor de echipă. This year the Corona Wolves have we don't have a fixed captain. We have a group of 6 players who I have selected to be in a captain group, and that means that it depends on the players himself, and it depends on injuries and everything. But the 6 players who can be captain is Mr. Pisarenko, Mr. Bonar, is Chok, is Robica, Petres, and Imex.
that's my selection. This is the player. Robica is better, no? Peter. Peter Robert. Robica. It's just another system that other players, but like the captain situation, it's a smallest problem in a hockey team. This is good guys who is working hard, who is professional, and that's why I want to have them leading the pack. Dacă în privința Ligii MOL lucrurile sunt foarte clare din toate punctele de vedere, campionatul României de hockey, care stă să înceapă, se află într-o nebuloasă. Nimeni nu știe cum se va desfășura, în ce sistem se va juca sau dacă vor apare noi reguli în desfășurarea meciurilor. Nu știm nimic deocamdată. Nu știm nimic, pentru că atât timp cât ne-au fost propuse două variante de desfășurarea campionatului și nu s-a optat pentru niciuna din ele până la ora asta și știindu-se faptul că mâine e primul meci din Liga MOL, habar n-am. Cine, ce contează, cum contează. Era vorba că scoatem chestia cu portarii din sezonul ăsta străini, nimeni nu mai știe nimic. Nu poate să înceapă sezonul într-un campionat internațional, cum e Liga MOL, într-o competiție internațională și tu să n-ai habar care e modalitatea de desfășurare a propriului tău campionat. Nu au existat discuții pe tema asta, s-au înființat comisii legitime sau ilegitime prin care să se stabilească modificare de regulament, modificare de statut, nu s-a făcut nimic. Pentru mine este cel mai important lucru Campionatul Național al României, ediția 2013-2014, pentru mine personal. Și probabil că și pentru viitorul echipei este extrem de important și de-aia voi bate monedă într-una pe acest subiect, pentru că eu repet, să fii campion național al țării tale e cel mai important lucru. But right now, I mean, nobody knows anything about what's happened with the Romanian league, so it's very difficult for us to plan the season, when we're gonna go harder, practice harder, when we have breaks, because nobody knows, and it's 1st of September, 2nd of September, so it's the federation have some issues they have to fix now in the next couple of days here, so we know, so we can plan the season. They have to fix it because it's important. It's very important for us because this is one of our big goals this season, to win the Romanian league, because we would like to be international next year in the Continental Cup. So it's a little bit diffused right now, but let's see what's happening in the next couple of days. Conform unei decizii a Federației Române de Hockey, noul campionat național ar putea fi organizat în două grupe a câte 4 echipe, o formulă care deocamdată nu a fost bătută în cuie. Corona Brașov s-a înscris cu câte o echipă în fiecare grupă. Corona 2 va fi formată din juniori și va fi condusă de Evgeni Pisarenko. Antrenorul consideră că participarea echipei mai tinere în competiția națională va fi benefică pentru jucătorii lui. Deocamdată n-am foarte multe așteptare, suntem la început de drum. Scopul nostru să învățăm acei copii, să dăm posibilitatea de a juca, să prindă experiență și la nivel de seniori, ce este foarte important să facă acea trecere de la junior la nivel de senior. Să prinde curajul, să vadă cum e, să adapteze la viteză. Asta este scopul principal. Sezonul regulat al Ligii MOL începe azi 2 septembrie cu meciul dintre Nove Zamchi și Dub Doclar.